Pobeda a fost primul autoturism sovietic produs nu mult timp după cel de-al doilea război mondial. Mașina a ajuns să fie un simbol al societății sovietice post-belice. Pe atunci, la volanul Pobedei, aveau șansa să se așeze doar personalitățile de vază. Astăzi în lume au rămas doar exemplare numărate. Una dintre aceste rarități este condusă cu mândrie de Sergiu Mogâldea, care este pasionat de mașini sovietice. Eu din copilărie, cum spune, permanent îmi plăcea tehnica. A început la biciclete. Să vă spun sincer, eu sunt băștenaș, deci din Chișinău, toți băieții de pe mahală, eu reparam bicicletele. După ce s-a întors de la armată, Sergiu a înțeles că reparația și restaurarea mașinilor este ceea ce i-ar plăcea să facă o viață întreagă. A început ca simplu angajat la o firmă de reparație a mașinilor de marca Volga. După un timp, și-a cumpărat o mașină a lui, de marca Pobeda M20, și a restaurat-o după bunul său plac până la ultimul boltișor. Mă gândesc, dar ce să nu fac eu o mașinică, mie la bătrânet, să o am ca o popușică. Cum eu șuguiesc, cum eu o numesc, Babulea. Babulea era o ruginitură de mașină uitată sub gard. A cumpărat-o ieftin, dar a investit în ea multă energie, timp și bani. Restaurarea mașinii a durat 6 ani. Toate piesele sunt originale. Neca este original. Ele nicăieri nu sunt. Rupem și eu de la familie câte $100 cât le câștigam și de-mă cheltuiem pe dânsa. Și cât de veche ar părea Pobeda lui Sergiu, poate întrece și mașinile de ultimă generație. Să vă spun sincer, avem documental filmat pe traseu 140. Și cum reacționează ceilalți? Să vă spun, ăștia care cu BMW-urile se mirau și toți ne arătau nouă așa. Mergi prin oraș și merge un Porsche, ceva, un Cayenne. De lumea nu se miră, absolut. Dar când merg eu, vă spun, eu merg câteodată pe stradă unde eu trebuie să-i dau drumul la cealaltă care merge cu un Cayenne ori cu un Jeep serios, dar el se oprește și ne arată, hai, treci tu și fotografiază. E foarte plăcut, foarte plăcut. De cum a restaurat Pobeda, Sergiu spune că nu se poate opri, iar în atelierul său își așteaptă rândul și alte mașini vechi. A participat la diferite expoziții și parade. Peste tot, Pobeda lui a fost apreciată, iar la unele expoziții a obținut și victorii. Una dintre ele a fost expoziția din Kazani, Rusia, spre care a parcurs cu Pobeda lui aproape 3000 de kilometri. Dar eu, ca restaurator, era interesant, dar mașinile lor sunt mai bune ori mai rele. Vă spun, când eu am ieșit de mașină și merg prima mașină, mă uit, a doilea, a treilea, a 40-lea, a 50-lea și eu m-am pornit așa și vin înapoi, zic, băieți, nu degeaba a venit. Vița președintelui țării s-a apropiat de noi, voi откуда приехали? С Молдавии. Dar nu может быть, на evacuatorii. Dar noi zicem, nu, să vedem cu roțile noastre. El ne-a strâns mâna și a spus, da, băieți, bravo. Sergiu este foarte îndrăgostit de Pobeda lui, încât face totul să o mențină într-o stare bună. Și în suflet se mândrește că, datorită hobby-ului său, copiii de azi vor ști cum arătau mașinile din trecut.